Mamă, ce faci? S-a auzit o voce indignată de la ușă. Ce să fac? Fac ordine în dulapuri. Uită-te câte lucruri inutile sunt aici. Lidia Petrovna scotea energic conținutul rafturilor din bucătărie. Dar asta nu e casa ta. Marina a rămas blocată în ușă, necrezându-și ochilor. Draga mea, nu dramatiza, doar te ajut cu Dima să ne organizăm viața. Soacra continua să răsfoiască vesela. Dima știe că ești aici? Marina și-a strâns pumnii, încercând să-și controleze iritarea crescândă. Și ce e atât de grav? Fiul mi-a dat cheile de rezervă acum o lună. Mi-a spus să vin când vreau. Marina a simțit cum pământul se desprinde de sub picioare. 3 ani de viață comună cu Dima. Și acum asta. Soacra își asumă controlul în apartamentul lor. În apartamentul pe care Marina l-a moștenit de la bunica ei, unde până astăzi s-a simțit stăpână. Lidia Petrovna, te rog, oprește-te imediat. Vocea Marinei tremura. Pune totul la loc. De ce ești atât de nervoasă? Soacra continua calm să-și facă treaba. Aceste căni vechi, e vremea să le arunci. Și aceste borcane, de ce ai atâtea? Eu am adus ale mele, cu modele, mult mai frumoase. Marina s-a apropiat încet de dulapul răvășit. Printre vasele împrăștiate pe masă, a văzut setul de ceai preferat al bunicii, mândria familiei, transmis din generație în generație. Câteva căni erau deja puse într-o pungă de gunoi. Asta e un set antic, a strigat Marina, aruncându-se să salveze relicva de familie. Cum ai putut? Antic. Lidia Petrovna a hârșit sceptic. O simplă vechitură. Am văzut exact așa ceva în magazin, doar că nou și mai drăguț. Marina a simțit cum îi se strânge gâtul. Aceste căni păstrau căldura mâinilor bunicii, păstrau amintiri despre ceaiurile de familie și conversațiile intime. Ascultă, Marina încerca să vorbească calm, deși totul fierbea în interior. Apreciez foarte mult grija ta, dar aceasta este casa mea și eu decid ce să păstrez aici și ce să arunc. Draga mea, Lidia Petrovna a zâmbit cu superioritate. Acum este casa fiului meu, iar eu, ca mamă, trebuie să am grijă de bunăstarea lui. Nu te descurci cu gospodăria. Uită-te câte lucruri inutile s-au adunat. În acel moment, ușa de la intrare s-a trântit, iar pașii s-au auzit în hol. Marină, sunt acasă. S-a auzit vocea lui Dima. Oh, mamă, ești deja aici? Ce bine! Marina a simțit cum obrazii îi ard. S-a întors încet către soțul ei, care zâmbea, privindu-le pe mama sa făcând haos. Dima, pot să te văd o clipă? A spus Marina, strângându-le de manșetă și trăgându-le în dormitor. Ce s-a întâmplat? A întrebat el, surprins, când ușa s-a închis în urma lor. Ce s-a întâmplat? Marina abia se putea stăpâni să nu strige. I-ai dat mamei tale cheile apartamentului meu fără să mă întrebi? Serios? Apartamentul nostru, l-a corectat Dima. Și da, i-am dat. Ce e atât de grav? Mama vrea să ajute. Să ajute? Aruncă lucrurile mele. Setul bunicii aproape că a ajuns la gunoi. Ei bine, draga mea, e într-adevăr vechi. Nu îndrăzni. Marina a ridicat degetul. Nici să nu încedi. Asta e moștenirea mea, amintirile mele. Cum ai putut permite cuiva, chiar și mamei tale, să dispună de lucruri aici fără acordul meu? Ascultă! Dima a ridicat mâinile în semn de împăcare. Mama doar vrea să creeze un cămin confortabil pentru noi. E o gospodină experimentată. Și eu, deci, sunt neexperimentată. Ochii Marinei s-au micșorat periculos. Știi ce? Du-te și ia-i cheile imediat. Mariș, exagerez. Nu, tu nu înțelegi gravitatea situației. Fie că rezolv această problemă acum, fie că eu vorbesc cu mama ta. Și crede-mă, nu-ți va plăcea cum o voi face. Din bucătărie s-a auzit sunetul unui geam spart și un strigăt supărat al Lidiei Petrovna. Marina a tresărit și a ieșit din dormitor. Pe podea erau cioburi dintr-o vază de cristal preferată, o altă relicvă de familie. Oh, ce neplăcut! S-a agitat soacra. Dar nu-i nimic, îți voi aduce una nouă, modernă, iar asta veche era de mult vreme afară, a spus Marina, încet, dar ferm.
Ce? Scuză-mă? Lidia Petrovna a ridicat sprâncenele, surprinsă. Am spus. Afară din casa mea. Imediat. Dima! A strigat indignată soacra. Auzi cum vorbește soția ta cu mama ta? Dima își muta privirea confuz de la soție la mamă și înapoi. Nu a mai văzut-o pe Marina în această stare. De obicei calmă și rațională, acum părea ca o coardă întinsă. Mamă, poate că ar trebui să plecăm? A sugerat el nesigur. Marina are dreptate. Ar fi trebuit să mă consult cu ea mai întâi. Așa. Lidia Petrovna s-a îndreptat. Deci acum mama trebuie să ceară permisiunea pentru a ajuta propriul fiu. A ajuta? Marina a râs amar. Intrați în casa altcuiva, răsfoiți lucrurile, aruncați ce nu vă place. Asta nu e ajutor, e o invazie. Dima, Lidia Petrovna și-a pus dramatic mâna pe piept. Nu-mi vei permite să vorbesc așa cu mine? Mi-am dedicat întreaga viață ție, iar acum nu îndrăzni, a întrerupt-o Marina. Nu îndrăzni să-l manipulezi. Dima, dacă nu oprești această nebunie acum, promit că voi schimba încuietorile. Draga mea! Deodată, soacra și-a schimbat tonul. Am vrut doar să ajut. Ești tânără, neexperimentată, iar eu am condus gospodăria atâția ani. Nu sunt draga ta și nu am nevoie de sfaturile tale, mai ales de cele violente. În cameră s-a așternut o tăcere grea, întreruptă doar de ticăitul ceasului. Dima a decis în sfârșit. Mamă, dă-mi cheile. Ce? Lidia Petrovna s-a făcut palidă. Îți alegi partea ei? Nu aleg partea nimănui. Dar acesta este apartamentul Marinei și are dreptate. Trebuia să o întrebăm mai întâi. Apartamentul Marinei? Soacra a râs sarcastic. Și tu, deci, cine ești aici? Chiriaș? Servitor? Mamă, oprește-te! În vocea lui Dima au apărut pentru prima dată note de oțel. Cheile, te rog! Lidia Petrovna a scos încet un set de chei din buzunar. Mâinile ei tremurau vizibil. Iată! A aruncat cheile pe masă. Dar ține minte, fiule, faci o mare greșeală. Această femeie te întoarce împotriva mamei tale. Distruge familia noastră. Nu, mamă, a răspuns Dima în șoaptă. Tu încerci acum să distrugi familia mea. Te rog, pleacă. Bine, soacra și-a îndreptat umerii. Voi pleca. Dar amintește-ți această zi. Dima, amintește-ți cum ai trădat mama ta pentru... A aruncat o privire disprețuitoare către Marina. Pentru ea, când ușa s-a închis în urma Lidiei Petrovna, Marina s-a prăbușit epuizată pe un scaun. Dima a început să adune cioburile vasei în tăcere. Îmi pare rău, a spus el în cele din urmă, trebuia să mă consult cu tine. Trebuia, a fost de acord Marina. Dar știi ce mă îngrijorează cel mai mult? Cât de ușor ai dat cheile de la casa noastră, de parcă ar fi fost o decizie neimportantă, de parcă părerea mea nu ar conta deloc. Nu am crezut că mama, s-a oprit el, că va începe să se comporte așa. Serios? Marina a râs amar. Și eu, dintr-o dată, nu sunt deloc surprinsă. Marina s-a ridicat și a început să pună vasele înapoi în dulapuri. Fiecare mișcare era greu de realizat. Mâinile ei tremurau încă de stresul trăit. Lasă-mă să te ajut, a propus Dima. Nu a clătinat din cap. Doar stai și ascultă-mă. Trebuie să vorbim serios. Dima s-a așezat obedient pe scaun. Știa acest ton. Așa vorbea Marina când lua decizii importante. Te iubesc. A început ea, așezând cu grijă cănițele. Și o respect pe mama ta, ca pe mama ta, dar nu-i voi permite ei sau oricărei alte persoane să comande în casa mea. În casa noastră. A corectat-o din nou Dima. Nu, dragul meu. Marina a zâmbit trist. Exact în casa mea, pentru că astăzi ai demonstrat clar că nu consideri acest apartament ca fiind casa ta, altfel ai fi apărat granițele ei, nu ai fi dat cheile în stânga și în dreapta. Exagerez. Exagerez? S-a întors către soțul ei. Bine, să ne imaginăm că fără voia ta am dat cheile apartamentului mamei mele, iar ea ar fi venit aici în absența ta, ar fi început să arunce lucrurile tale, să mute mobila. Dima s-a încruntat. Asta e altceva. De ce e altceva? Marina s-a sprijinit de blatul mesei.
Pentru că mama ta e specială. Pentru că ei îi se permite ceea ce nu li se permite altora. Nu, pur și simplu. El s-a oprit. A vrut să facă bine. Toți vor să facă bine. Dima, dar de ce? De fiecare dată se termină la fel? Știi ce e cel mai frustrant? Dacă mama ta ar fi propus ajutorul, ar fi întrebat permisiunea, nu m-aș fi opus. Am fi putut să sortăm împreună dulapurile, să discutăm ce să păstrăm și ce e cu adevărat vremea să aruncăm. Așa-i. El a privit neîncrezător la soția sa. Așa-i, dar ea a preferat să acționeze pe furș, iar tu ai ajutat-o în asta. Dima și-a plecat capul. În cuvintele soției era o amărăciune adevărată. Chiar nu s-a gândit la consecințe când i-a dat mamei cheile. Pur și simplu nu a putut să refuze când i-a cerut, invocând că vrea să vină din când în când să le gătească. Știi, a continuat Marina, am crezut mereu că suntem o echipă, că luăm decizii importante împreună, iar astăzi s-a dovedit că poți să încalci granițele spațiului nostru personal fără să te consulți cu mine. Am înțeles greșeala mea, a spus Dima în șoaptă. Promit că nu se va mai repeta. Promiți? Marina a suspinat. Și ce-i vei spune mamei tale când va începe să facă apel la milă? Dima a tăcut. Știa foarte bine că mama nu va lăsa situația așa. Vor fi apeluri, reproșuri, lacrimi. Ea știa să-l facă să se simtă vinovat. Vezi. Marina s-a așezat în fața soțului. Deja te îndoiești. Deja îți imaginezi cum va plânge și va spune că ai abandonat-o, ai trădat-o, ai schimbat-o pe soție. Oprește-te, a spus Dima, încruntându-se. Nu mă voi opri, pentru că exact asta se va întâmpla și trebuie să știu dacă ești pregătit să aperi granițele familiei noastre, nu doar acum, pe emoții, ci mereu. Telefonul lui Dima a vibrat în buzunar. Pe ecran a apărut mama. Nu răspunde, a cerut Marina. Acum ești prea agitat pentru a vorbi cu ea. Dima a eitat, privind ecranul care clipea. Toată viața nu a putut să nu răspundă la apelul mamei, era mai puternic decât el. Dima, Marina i-a acoperit mâna cu a ei. Doar închide telefonul, trebuie să terminăm discuția noastră. Apelul s-a oprit, dar a început imediat din nou. Dima a respirat adânc și a apăsat butonul de oprire. Vezi, a zâmbit Marina. Poți, când vrei. Acum hai să decidem cum vom trăi mai departe. În ce sens? S-a alarmat Dima. În sens direct. Trebuie să stabilim reguli clare. Primul. Nici o cheie a apartamentului pentru străini, fără acordul reciproc. Mama nu e o străină, a obiectat Dima în șoaptă. Pentru familia noastră e străină. Are casa ei, viața ei și trebuie să respecte spațiul nostru personal. Marina vorbea calm, dar ferm. A doua regulă. Toate deciziile importante le luăm împreună. Mereu. De acord, a dat din cap Dima. Și a treia, cea mai importantă. Noi suntem o familie. Nu tu și mama ta, nu eu și părinții mei. Noi și interesele noastre trebuie să fie pe primul loc. În tăcerea care s-a așternut, se auzea cum apa picură din robinet în bucătărie. Știi, a spus în cele din urmă Dima, eu nu m-am gândit niciodată la asta. M-am obișnuit că mama știe întotdeauna ce e mai bine, că are întotdeauna dreptate. Toate mamele așa cred, a răspuns Marina cu bâlâândețe. Dar suntem deja oameni mari, capabili să luăm decizii singuri, iar mama ta trebuie să accepte asta. Și dacă nu acceptă, atunci va trebui să învățăm să trăim cu asta și să ne apărăm granițele din nou și din nou, cât va fi nevoie. Dima i-a luat mâna pe a ei. Iartă-mă! Adevărat! Iartă-mă! Voi remedia totul. Telefonul de pe masă a vibrat din nou. De data aceasta a venit un mesaj. Dima s-a întins mecanic să-l ia, dar s-a oprit. Poți să-l citești, a permis Marina. Doar amintește-ți, e un test. Va face apel la milă, va apela la conștiință, poate chiar va amenința. Fii pregătit. Dima a deschis mesajul și s-a încruntat. Fiule, inima mea doare de atitudinea asta. Ți-am dedicat întreaga viață, iar tu mă alungi ca pe un câine. Nu cumva această femeie ți este mai dragă decât mama? Ce ți-am spus? A suspinat Marina. Manipulare clasică. Și ce să-i răspund? A întrebat Dima, confuz. Ce vrei tu să-i răspunzi?
Marina l-a privit atent pe soț. Doar sincer. Dima s-a gândit, bătând cu degetele pe masă. Vreau să-i scriu că o iubesc, dar că nu are dreptate, că nu se poate dispune de lucrurile altora fără permisiune. Atunci scrie așa. Dar dacă se supără? Dima. Marina a clătinat din cap. Se va supăra oricum, pentru că pentru prima dată în viața ta îi spui nu, dar trebuie să o faci, altfel astfel de situații se vor repeta din nou și din nou. Dima a început să scrie un răspuns, alegând cu grijă cuvintele. Mama, te iubesc foarte mult, dar ceea ce ai făcut astăzi este greșit. Nu se poate dispune de lucrurile altora fără permisiune. Eu și Marina vom decide singuri ce avem nevoie în casa noastră. Te rog, înțelege și acceptă asta. Excelent, a aprobat Marina, citind mesajul deasupra umărului soțului. Acum nu ne rămâne decât să avem răbdare. În ce sens? În sens direct. Acum va începe furtuna. Pregătește-te pentru un val de acuzații, reproșuri și declarații dramatice. Prognoza Marinei a început să se împlinească imediat. Telefonul a explodat cu o serie întreagă de mesaje. Deci, eu sunt străină pentru tine? Ai ales această femeie în loc de mama? Am știut că ea te va întoarce împotriva mea. Așa ai răsplătit toate sacrificiile mele. Dima citea mesajul, iar fața lui devenea din ce în ce mai tensionată. Nu răspunde, a sfătuit Marina. Acum orice răspuns al tău doar va adăuga ulei pe foc. Las-o să se calmeze. Dar dacă nu se calmează? A întrebat Dima. Dacă va continua în aceeași direcție, atunci vom rezolva problema pe măsură ce va apărea. Marina a început să pregătească ceai. Principalul lucru este să ne menținem granițele și să nu cedăm la manipulări. Știi, a spus Dima, tocmai acum mi-am dat seama cât de mult s-a obișnuit mama să-mi conducă viața și cât de mult am permis să facă asta. Mulți trec prin asta. Marina a pus în fața soțului o cană cu ceai, dar mai devreme sau mai târziu trebuie să crești și să înceți să iei propriile decizii. A sunat la ușă. Marina și Dima s-au privit. Știau exact cine este. Nu deschide, a cerut Marina. Acum nu e momentul pentru o discuție. Sunetul a continuat, de data aceasta mai lung și mai insistent. Dima. S-a auzit vocea Lidiei Petrovna din spatele ușii. Știu că sunteți acasă. Deschide imediat. Dima stătea, strângând din dinți. Se vedea cât de mult îi era greu să nu se arunce spre ușă. Fiule! În vocea soacrei au apărut lacrimi. Cum poți să te comporți așa cu mine? Trebuie să vorbesc cu ea. Dima s-a ridicat. Nu, Marina l-a ținut de mână. Nu acum. E prea agitată. Ești prea agitat. Nimic bun nu va ieși din această discuție. Sunetele deveneau din ce în ce mai insistente, fiind întrerupte de lovituri puternice în ușă. Vecinii vor veni acum, a spus Dima, îngrijorat. Să vină, a răspuns Marina calm. Nu noi facem scandalul și nu noi ar trebui să ne simțim vinovați. Bine, văd cât de mult mă respectați, a spus Lidia Petrovna, ridicându-și vocea. Plec, puteți să nu mă mai sunați. Uitați că aveți o mamă. Sunetul pașilor care se îndepărtau a răsunat pe hol. Nu glumește, s-a făcut palid Dima, chiar poate întrerupe toate relațiile. Nu, Marina a clătinat din cap. Asta e doar o altă manipulare. Ea face o pauză. Așteaptă să alergi după ea. Să o rogi să te ierte. De unde știi? Crede-mă pe cuvântul meu, după experiența mea de a interacționa cu oamenii. Cel mult, în termen de o zi, va suna din nou. Seara a trecut în tăcere tensionată. Dima verifica din când în când telefonul, dar nu erau mesaje noi. Marina făcea pe ocupată cu o carte, dar cu colțul ochiului îl observa pe soț. Poate ar trebui să sun? Nu a rezistat el înainte de culcare. Nu, a răspuns ferm Marina. Ai spus deja tot ce trebuia în mesaj. Acum mingea este în terenul ei. Dar dacă s-a supărat cu adevărat pentru totdeauna? Dima. Marina a lăsat cartea deoparte. Mama ta este un adult. Trebuie să înțeleagă că ceea ce a făcut a fost greșit. Dacă te iubește cu adevărat, va găsi puterea să recunoască asta. Noaptea, Dima s-a răsucit mult, neputând să adoarmă. Marina simțea neliniștea lui, dar a tăcut.
Trebuia să se descurce singur cu gândurile sale. Dimineața, pregătindu-se pentru muncă, arăta obosit și epuizat. Totul se va rezolva. Marina l-a sărutat la despărțire. Doar dă-i timp să-și facă treaba. Dar dacă nu, a întârziat la ușă. Dacă va trebui să aleg? Între cine și cine? A întrebat calm Marina. Între soție și mamă? Dima, asta e o alegere falsă. Nimeni nu îți cere să renunți la mamă. Doar învață-o să respecte granițele noastre. Ziua a trecut în așteptare. Marina a sunat de câteva ori soțul, verificând cum se descurcă. Dima răspundea scurt, se auzea că era absorbit de gândurile sale. Seara, când s-a întors de la muncă, părea mai hotărât. Știi, m-am gândit toată ziua. Ai dreptate. Nu trebuie să-i permit mamei să se amestece în viața noastră. Doar. Nu știu cum să fac asta fără să o supăr. Dar gândește-te la asta. Marina a pus în fața lui o farfurie cu cină. E normal ca un bărbat adult să se teamă să-și supere mama. Apărați-vă spațiul personal? Dima se juca gânditor cu furculița în farfurie. Știi, când tatăl a plecat, aveam 12 ani. Mama atunci a spus, acum suntem doar noi doi. Și de atunci așa a fost. Noi împotriva lumii. Asta explică multe, a spus Marina cu bâlâândețe. Dar nu mai ești acel băiat de 12 ani. Ai familia ta, viața ta. Da. El s-a oprit. Cred că mama nu a reușit să accepte asta. Pentru ea, eu sunt încă acel copil care trebuie protejat și îngrijit. Telefonul lui Dima a sunat când terminau cina. Pe ecran a apărut tată. Ciudat, s-a încruntat Dima. El sună rar. Se pare că mama a împărtășit deja versiunea ei a evenimentelor, a presupus Marina. Dima a răspuns la apel, punând pe speaker. Da, tată. Fiule, ce se întâmplă acolo? Vocea tatălui suna îngrijorată. Mama ta m-a sunat, plângând. Spune că ai alungat-o din casă, că i-ai interzis să mai comunice. Tată, nu e chiar așa. Dima și-a frecat nasul. Mama a venit la noi acasă fără să ne întrebe și a început să arunce lucrurile Marinei. Aha! În vocea tatălui a apărut înțelegerea. Îmi amintesc de Lida, întotdeauna îi plăcea să facă ordine în viața altora. Și ce să fac? Ceea ce trebuia să fac eu cu mulți ani în urmă. Să învăț să spun nu. Știi, fiule, uneori dragostea se exprimă tocmai în acest cuvânt mic. Marina a dat din cap aprobator. Se pare ca un aliat neașteptat. Voi vorbi cu ea, a promis tatăl. Voi încerca să-i explic că exagerează, dar și tu să te ții bine. Nu trebuie să le permiți părinților, chiar și cu cele mai bune intenții, să-ți distrugă familia. După conversație, Dima părea încurajat. Știi, niciodată nu m-am gândit că tata poate da un astfel de sfat. Comunicăm rar. Uneori, cei care sunt departe văd situația mai clar, a observat Marina. Are dreptate. Nu trebuie să le permitem nici celor mai apropiați oameni să distrugă ceea ce construim. Următoarele 2 zile au trecut în așteptare tensionată. Lidia Petrovna nu a sunat și nu a scris. Dima era vizibil nervos, dar se ținea bine. În a 3-a zi, când luau micul dejun, a venit un mesaj. Fiule, trebuie să vorbim. Am fost greșită. Pot să vin? Dima i-a arătat telefonul soției. Ce crezi? Cred că tatăl tău a vorbit bine cu ea, a zâmbit Marina. Invo, dar hai să stabilim reguli clare de la început. Dima a scris un răspuns. Bine, mamă, vin odiseară la 7, dar hai să ne înțelegem. Fără încercări de a ne schimba viața, eu și Marina decidem singuri cum să trăim în casa noastră. Răspunsul a venit aproape instantaneu. Desigur, fiule, am înțeles totul. Crezi că chiar a înțeles? A întrebat Dima cu îndoială. Vom afla diseară, a ridicat din numeri Marina. Principalul lucru este că, în sfârșit, ai reușit să-ți definești clar poziția. Seara, exact la 7, s-a auzit soneria la ușă. Pe prag stătea Lidia Petrovna, neobișnuit de tăcută, cu un tort în mână. Pot să intru? A întrebat ea aproape timid. Marina s-a dat la o parte, lăsând-o pe soacră să intre. În hol s-a așternut o tăcere stânjenitoare.
Lidia Petrovna s-a oprit. Am vrut să-mi cer scuze. În fața ta și în fața ta, mărișoară. Chiar am depășit limitele. Dima și Marina s-au privit. Nu se așteptau la o astfel de smerenie din partea ei. Intră, mamă. Marina a indicat spre bucătărie. Eu tocmai mă pregăteam să fac ceai. La masă a revenit din nou tăcerea. Lidia Petrovna se juca cu șervețelul, evident strângându-se cu gândurile. Știți, a spus ea în cele din urmă. Tatăl tău, Dima, mi-a spus că prin hiperprotecția mea pot să-mi pierd fiul. Și știți ce? Are dreptate. Într-adevăr, nu am observat cum am depășit limitele. Mamă, a început Dima. Nu, lasă-mă să termin. L-a oprit Lidia Petrovna. Trebuie să spun asta. Când erai mic, a continuat ea. Mi s-a părut că doar eu știu cum să am grijă de tine. Apoi ai crescut. Dar nu am reușit să mă adaptez. Totul încercam să controlez viața ta, ca înainte. S-a întors spre Marina. Iartă-mă, fetiță. Nu trebuia să mă comport așa cu lucrurile tale, mai ales cu cele care îți sunt dragi, ca amintire. Marina a dat din cap în tăcere, așteptând continuarea. Am cumpărat o vază nouă. Lidia Petrovna a scos din geantă un pachet. Știu, nu va înlocui pe cea a bunicii, dar nu e nevoie. A oprit-o bâlând Marina. Nu este vorba despre vază. Este vorba despre respectul pentru spațiul altuia, pentru alegerea altuia. Da, a dat din cap soacra. Exact despre asta mi-a spus tatăl tău, Dima, că dragostea nu este control, ci acceptare. Că nu poți forța pe cineva să trăiască așa cum crezi tu că este corect. Știți ce? A zâmbit brusc Marina. Hai să începem de la început. Fără pretenții și aroganță, fără încercări de a ne schimba unul pe altul. Doar ca oameni care vor să găsească un limbaj comun. Lidia Petrovna a privit cu speranță la noră. Ești cu adevărat pregătită să-mi dai o a doua șansă? După tot ce am spus? Sunt pregătită, a răspuns Marina. Dar cu o condiție. Recunoașteți că eu și Dima suntem o familie separată, cu regulile noastre, cu stilul nostru de viață, cu deciziile noastre? Voi încerca, a răspuns soacra în șoaptă. Pe cuvânt, voi încerca. Doar că uneori poate fi greu să te abții de la sfaturi. Sfaturile sunt normale, a zâmbit Marina. Când sunt date, ele sunt impuse. Când se cere permisiunea, ele sunt date din umbră. Dima, care a observat tăcut conversația, a spus în cele din urmă. Mulțumesc, mamă, că ai găsit puterea să recunoști greșeala. Asta valorează mult. Știți ce? Lidia Petrovna a scos din geantă un plic. Iată, ia banii pentru o vază nouă. Înțeleg că pe cea antică nu o poți înlocui, dar nu, a spus ferm Marina. Nu trebuie să încerci să te răscumperi. Hai să ne înțelegem. De acum înainte, să nu facem nimic pe la spatele celuilalt. Vrei să ajuți? Întreabă. Vrei să schimbi ceva? Discută. Dar mă simt vinovată. Vinovăția este un sfătuitor prost, a dat din cap Marina. Hai mai bine să bem ceai cu tortul tău. La ceai, conversația a devenit treptat mai relaxată. Lidia Petrovna a povestit cum a avut și ea conflicte cu soacra ei. Dima și-a amintit de întâmplări amuzante din copilărie. Știți, a spus brusc Marina, poate că în weekend am putea să facem ordine în dulapuri? De mult voiam să pun lucrurile în ordine, dar nu am avut timp. Lidia Petrovna a zâmbit. Chiar se poate. Chiar se poate, a dat din cap Marina. Numai că acum vom face totul împreună și cu acordul reciproc. Și mai este ceva, a adăugat Marina. Serviciul bunicii rămâne. Nu este doar veselă, este o amintire. Desigur, a fost de acord repede soacra. Am fost greșită când l-am numit gunoi. Pur și simplu nu înțelegeam cât de important este pentru tine. Asta este problema, mamă, a spus bâlând Dima. Nu întotdeauna încercăm să ne înțelegem, pur și simplu ne impunem opinia, concepțiile noastre despre corect și greșit. Știți la ce mă gândesc? Lidia Petrovna a lăsat deoparte ceasca goală. La cât de ușor se pot distruge relațiile încercând să le îmbunătățești. Eu chiar am vrut ce este mai bine. Toți vrem ce este mai bine,
a observat filozofic Marina. Este important doar să ne amintim că ce este mai bine este diferit pentru fiecare. Și este, de asemenea, important să știi când să te oprești, a adăugat Dima, când vezi că ajutorul tău devine presiune. Lidia Petrovna a zâmbit vinovat. Voi învăța. La vârsta mea nu este ușor, dar voi. Când Lidia Petrovna s-a pregătit să plece, în hol a îmbrățișat-o brusc pe Marina. Mulțumesc că nu porți ranchiună. Aș fi făcut asta în locul tău. Nu este nevoie, a întrerupt-o Marina. Principalul este că am reușit să vorbim și să ne înțelegem. Și mai este. Soacra s-a bâlbâit. Pot să mai vin din când în când? Doar așa, fără intenția de a schimba ceva. Mi-a fost dor. Dac. Desigur, a zâmbit Marina. Doar sunați înainte. Bine? Închizând ușa după soacră, Marina s-a întors spre soțul ei. Ei bine, ai respirat? Nici nu-mi vine să cred că totul s-a rezolvat atât de pașnic, a recunoscut Dima. M-am gândit că va fi un scandal, lacrimi, acuzații. Tatăl tău este grozav, a observat Marina. A reușit să găsească cuvintele potrivite. Da, a dat din cap Dima. Știi, abia acum am realizat de ce a plecat. Probabil că și el s-a săturat de controlul constant. Principalul acum este să nu ne relaxăm, a spus Marina. O singură conversație nu este suficientă. Este nevoie de timp pentru ca noile reguli să devină obișnuință. Crezi că mama se poate întoarce la vechile obiceiuri? Poate, a răspuns sincer Marina, mai ales dacă începem să cedăm la lucruri mărunte, așa că este important să ne menținem limitele ferm, dar binevoitor. Cum reușești, s-a mirat Dima, să fii atât de înțelegătoare și în același timp inflexibilă? Și Marina a zâmbit gânditor. Când ai de-a face cu oamenii, este important să-ți amintești că ei nu vor să facă rău. Pur și simplu fiecare vede lumea în felul său. Și ce să faci cu aceste viziuni diferite? Să cauți puncte de contact. Mama ta vrea să fie parte din viața noastră. Este bine. Vrem să ne păstrăm independența. Este normal. Trebuie doar să găsim un echilibru. Și dacă nu reușim, vom reuși, a spus Marina cu încredere, pentru că toți ne dorim asta. Seara, în timp ce spăla vasele după ceai, Marina a observat brusc că vaza spartă a lăsat pe podea o zgârietură aproape invizibilă. A trecut cu degetul peste ea și a zâmbit. Ce este? A întrebat Dima, observând privirea ei gânditoare. Mă uit la această zgârietură și mă gândesc. Poate că este simbolică? Va rămâne o urmă, dar se poate trăi cu ea. Principalul este să învățăm o lecție. Ce lecție? Că uneori trebuie să spargi ceva vechi pentru a construi ceva nou. A doua zi, Lidia Petrovna a sunat să întrebe dacă poate să vină timp de 30 de minute să aducă plăcintele pe care le-a copt pentru ei. Vezi, a zâmbit Marina soțului. Deja este un progres, întreabă permisiunea. Crezi că o va ține mult? Nu știu, dar este important să încurajăm comportamentul corect. Spune-i că ne va face plăcere să o vedem. Dima a sunat mama și a convenit asupra întâlnirii. În vocea lui nu a fost tensiune pentru prima dată în ultimele zile. Lidia Petrovna a venit exact la ora stabilită, se comporta puțin stângaci, dar se străduia să respecte noile reguli, nu a atins nimic fără permisiune, nu a făcut observații cu privire la dezordinea de pe masa de cafea. Mamă, parcă te temi să spui ceva, a observat. Pur și simplu mă învăț să mă controlez, a recunoscut ea. Nu este ușor. Știi, tot timpul vrei din obișnuință. Este normal, a încurajat-o Marina. Obiceiurile vechi nu dispar într-o zi. Principalul este dorința de a te schimba. Știți, Lidia Petrovna a pus pe masă un coș cu plăcinte. Ieri noapte nu am dormit. M-am gândit la conversația noastră și am realizat că aș fi putut să vă pierd pe amândoi din cauza caracterului meu. Nu ne-ai pierdut, a zâmbit Dima. Ne-am dat seama la timp și ne-am oprit. Ești foarte înțeleaptă, Marina, a spus brusc soacra. Dacă aș fi fost în locul tău, nu știu, probabil că aș fi făcut un scandal grandios. Scandalurile rareori rezolvă ceva, a dat din numeri Marina, doar strică relațiile. În tinerețe nu înțelegeam asta, a suspinat Lidia Petrovna. Tot timpul încercam să-mi dovedesc dreptatea, iar acum mă gândesc câte nervi și forțe am irosit degeaba. În weekend, așa cum s-au înțeles,
Au făcut ordine în dulapuri împreună. Lidia Petrovna a întrebat cu atenție despre fiecare lucru înainte de a propune să-l arunce sau să-l rearanjeze. Mamă, nu te teme atât de mult. A râs Marina, privind la prudența ei. Ne-am înțeles. Putem să ne exprimăm opinia. Principalul este să respectăm deciziile gazdelor. Pur și simplu nu vreau să greșesc din nou, a recunoscut soacra. Știi, dar acest serviciu a dat din cap spre ceștile bunicii. Este cu adevărat frumos. Pur și simplu nu m-am uitat atent înainte. Seara, când Lidia Petrovna a plecat, Dima a îmbrățișat-o pe soția sa. Mulțumesc! Pentru ce? Pentru răbdare, pentru înțelepciune, pentru că nu ai tăiat cu sabia, ci ai ajutat să găsești un compromis. Știi, Marina și-a așezat capul pe umărul lui. Am înțeles și eu multe în aceste zile. De exemplu, că uneori trebuie să treci printr-un conflict pentru a construi relații cu adevărat puternice. Săptămâna următoare, Lidia Petrovna a sunat cu o propunere neașteptată. Copii, haideți să vă invit la mine la țară, să facem frigărui, să stăm în grădină. Marina s-a uitat la soțul ei și a dat din cap. Haideți, dar fără curățenie generală în casa noastră înainte de plecare. Bine? Promit, a râs soacra, fără nicio intervenție în viața voastră, doar relaxare în natură. Dima părea fericit după apel. Se pare că reușim. Excursia la țară a decurs cu adevărat bine. Lidia Petrovna și-a respectat cuvântul, nu a făcut observații, nu a încercat să comande, doar s-a bucurat de ocazia de a petrece timp cu fiul și nora. Știți, a spus ea la cină, abia acum am realizat cât de plăcut este pur și simplu să comunici, fără încercări de a reeduca, de a schimba. Pentru că așa trebuie să fie în familie, a zâmbit Marina, să ne acceptăm unii pe alții așa cum suntem. A trecut o lună. Relațiile s-au îmbunătățit treptat. Lidia Petrovna a învățat să sune înainte de vizită, să ceară permisiunea înainte de a face sau a propune ceva. Știi ce este cel mai surprinzător? A spus odată Marina soțului. Cu cât mama ta încearcă mai puțin să influențeze viața noastră, cu atât mai mult îmi doresc să-i cer sfatul. Paradox, nu? A zâmbit Dima. Nu, este o regularitate. Când cineva încetează să apese, vrei să comunici cu el. Apoi s-a întâmplat ceva neașteptat. Lidia Petrovna a venit la ei nu singură, ci cu fostul ei soț, tatăl lui Dima. Ne-am gândit, a început ea cu jenă. Poate că ar trebui să încercăm din nou să fim o familie, fără pretenții de supremație, fără încercări de a controla, pur și simplu să fim împreună? Dima se uita confuz la părinții săi. Chiar vorbiți serios? Mai mult decât atât, a dat din cap tatăl. Știi, fiule, uneori trebuie să pierzi ceva pentru a înțelege valoarea lui. Asta se datorează vouă, a spus Lidia Petrovna, privindu-o pe Marina. Mi-ați învățat cel mai important lucru, să respect limitele altora. Și m-am gândit, poate ar trebui să aplic această lecție și în alte relații. Am vorbit mult cu mama ta, a adăugat tatăl, despre trecut, despre viitor, despre faptul că nu poți construi fericirea pe control și pretenții. Marina privea în tăcere această scenă, înțelegând că uneori un singur eveniment poate schimba nu doar prezentul, ci și trecutul. Știți ce? A spus brusc Marina. Haideți să scoatem serviciul bunicii. Cred că este un motiv potrivit. Același? A întrebat Lidia Petrovna, jenată. Cel pe care voiam să-l arunc? Exact, a zâmbit Marina. Pentru că relicvele de familie ar trebui să servească familiei, întregii familii. A scos din dulap ceștile și s-au așezat 5 la masă, să bea ceai și să vorbească despre viitor, un viitor în care a fost loc pentru toți. Seara, când părinții au plecat, Dima a stat mult timp la fereastră, privindu-i cum se îndepărtează. La ce te gândești? A întrebat Marina, îmbrățișându-le din spate. La cum un singur eveniment poate schimba totul. Îți amintești de unde a început? De la cheile apartamentului. Și de la incapacitatea de a respecta limitele altora, a adăugat Marina. Și s-a terminat cu reunificarea familiei. S-a întors spre soția sa. Nici nu-ți poți imagina ce minune este să-i vezi împreună. Îmi pot imagina, a spus Marina în șoaptă. Știi, în acea zi cu vaza, eram pregătită pentru ce este mai rău. M-am gândit că va trebui să aleg, fie un conflict dur, fie pierderea demnității mele. Dar a ieșit.
A ieșit să găsim o cale de mijloc, pentru că toți am fost pregătiți să învățăm. Mama ta respectă limitele altora, tu îți susții opinia, eu caut compromisuri. Dima a sărutat-o pe soție. Ești înțeleaptă. Nu sunt înțeleaptă, a dat din cap Marina. Pur și simplu. Știi, bunica spunea mereu că nu există conflict care să nu poată fi rezolvat cu dragoste și răbdare. Bunica ta a fost înțeleaptă. Da. Marina a trecut cu mâna peste ceasca veche. Și s-ar fi bucurat că serviciul ei a ajutat la reunirea familiei. Cum a fost asta? Dar nu de acolo a început totul. Anume, el a fost ultima picătură care ne-a făcut pe toți să ne oprim și să ne gândim. A doua zi, Lidia Petrovna a sunat să întrebe dacă poate veni să împărtășească vești. Desigur, mamă, a răspuns Marina și s-a mirat singură cât de natural a sunat acest mamă. Mulțumesc, fetiță. În vocea soacrei se auzeau lacrimi. Știi, abia acum am realizat ce fericire este să fii acceptat așa cum ești. Vino, a zâmbit Marina. Serviciul bunicii așteaptă noi povești de familie. Seara, s-au așezat din nou la masă, deja o mare familie. Vorbeau, râdeau, își aminteau trecutul, își făceau planuri pentru viitor. Și vă mai amintiți cum a început totul? A întrebat brusc Lidia Petrovna. Cu invazia mea în apartamentul vostru. Ne amintim, a dat din cap Marina. Dar știți ce? Poate că a fost spre bine. Uneori trebuie să ajungi la capăt pentru a începe totul din nou. Și pentru a construi ceva adevărat, a adăugat tatălui Dima în acele weekenduri, au mers cu toți împreună la țară. Fără pretenții și ofense, fără încercări de a dovedi superioritatea sau dreptul de control. Lidia Petrovna și Marina au gătit împreună prânzul, sfătuindu-se una pe cealaltă și respectând opinia fiecărei. Dima și tatăl s-au ocupat de mici reparații, recuperând anii pierduți de comunicare. Știi, a spus seara Lidia Petrovna Nurorii, abia acum am realizat că fericirea nu este atunci când totul este așa cum vrei tu, ci când suntem cu toți împreună. Au trecut 6 luni. Multe s-au schimbat, dar cel mai important a rămas neschimbat: capacitatea de a respecta limitele celuilalt, abilitatea de a auzi și de a înțelege. Serviciul bunicii a ocupat un loc de cinste în vitrină, ca simbol că valorile familiale nu se măsoară prin valoarea lor materială, iar acea zgârietură de pe podea a rămas, un mic memento că uneori trebuie să distrugi ceva pentru a construi din nou. Principalul este să nu te temi să încet de la zero. Știi ce am realizat? A spus odată Marina soțului. Dragostea nu este atunci când totul este lin, ci atunci când știi să depășești dificultățile împreună. Și nu te temi de conflicte. A zâmbit Dima. Nu te temi de conflicte, dar știi să le rezolvi. Nu eviți conversațiile dificile, dar le duci cu respect. Nu ceri relații perfecte, dar ești gata să lucrezi la ele. Așa cum ai lucrat tu la noi. Așa cum am lucrat cu toții. A corectat-o Marina. Fiecare a făcut un pas spre celălalt. Și seara s-au adunat din nou la masă, să bea ceai din serviciul bunicii și să vorbească despre viață. Acum deja fără teama de a sparge sau strica ceva, fără dorința de a controla și de a indica. Pur și simplu să fim împreună, atât de diferiți și atât de apropiați. Pur și simplu să ne iubim unii pe alții, cu toate defectele și trăsăturile. Pur și simplu să fim o familie, unde fiecare știe locul său și respectă limitele celorlalți. Și aceasta a fost cea mai mare minune. Din toate încercările au ieșit nu dușmani, ci oameni cu adevărat apropiați.